spun că se urăsc de moarte ori de câte ori au ocazia, însă lucrurile nu stau deloc așa. Din contră, se poate spune că legăturile dintre Dorin Ursărescu, deputat PNL, și Gheorghe Ștefan, primar de Piatra Neamț și lider cu greutate în PDL, sunt mai strânse ca oricând. Ursărescu folosește un autoturism care este înregistrat pe firma Green Energy, societatea băieților deștepți care cumpără energie electrică de la stat și o vinde populației la un preț nesimțit. Ca să nu bată la ochi, l-a băgat la înaintare în societatea Green Energy, bineînțeles pe fiul său. Afacerea a mers ca unsă până când Ursărescu s-a văzut nevoit să aleagă între PDL-ul condus pe plan local de Gheorghe Ștefan și PNL. A rămas în PNL în momentul în care a dispărut din afacerea cu energie, ce era coordonată de Pinalti. Legăturile cu Green Energy nu s-au rupt definitiv. Ursărescu conduce în acest moment un autoturism ce figurează ca aparținând societății Green Energy, cu sediul în Bulevardul Primăverii numărul 55. Una dintre probleme este aceea că de ani buni Ursărescu este în ilegalitate, întrucât firma respectivă și-a schimbat denumirea, iar el ar fi trebuit să se adreseze poliției pentru a schimba certificatul de matriculare. Acest lucru nu pare să-l deranjeze prea tare, atâta timp cât de ani de zile folosește o mașină matriculată pe altă firmă. În vara anului trecut, într-o conferință de presă susținută de premierul Victor Ponta și Crin Antonescu la Piatra Neamț, Ursărescu a fost întrebat de un ziarist dacă mai are vreo legătură cu Green Energy. A mințit așa cum respiră, de altfel, spunând că nu a câștigat niciun leu din parteneriatul cu Green Energy și că s-a retras atunci când a văzut că lucrurile nu sunt în ordine. Unde e domnul Ursărescu? Aici. Mai aveți acțiuni? Cu siguranță nu și cu siguranță niciun leu cred că nu am dobândit eu de acolo, deci a fost pur și simplu un episod finalizat în momentul în care am simțit că lucrurile nu sunt în regulă. Pentru a-și da seama că lucrurile nu sunt deloc ok la firma Green Energy, Ursărescu a avut nevoie de 3 ani, timp în care firma a înregistrat profituri uriașe. Este greu de crezut că cele 20% din acționariatul firmei nu i-au adus Ursărescului un profit pe măsură. Se vede acest lucru și acum când folosește un autoturism înmatriculat pe numele rentabile societăți care a dus acționarilor profituri de 10 de milioane de euro, bani scoși de pe spinarea populației mai săracă ca oricând. Iată, de exemplu, ce profituri a realizat această societate din distribuția și comercializarea energiei. Numai în 2005 a avut un profit de 2.817.191 lei. În 2006 profitul a urcat la 8.869.024 de lei, ceea ce înseamnă bani în plus și în pușculița lui Ursărescu. Nu a recunoscut și s-a plâns celor doi lideri naționali, Antonescu și Ponta, că nu a câștigat un leu de pe urma acestei asocieri. Pentru cei care au uitat, Green Energy, firma lui Gabriel Ștefan, fiul lui Pinalti, cumpăra energie electrică de la complexul Turceni și Hidroelectrica. La sfârșitul lunii iulie 2003 se înființa în București firma Mac Media SRL, care avea ca patron pe Eduard Marius Ciucu. 2 ani mai târziu, o parte din părțile sociale ale firmei care avea ca obiect de activitate consultanța au fost transferate către Alina Ștefania Gorghiu. Astfel, în iulie 2005, structura firmei Mac Media era următoarea: Eduard Marius Ciucu, Gabriel Ștefan, Andrei George Ursărescu, Alina Ștefania Gorghiu și Aurel Roman, toți cu câte 20%. Revenind la relația cu Gheorghe Ștefan, cu toții au văzut cât de bine funcționează aceasta cu ocazia alegerilor din toamna anului trecut. Ziariștii locali au spus că cei doi s-au înțeles astfel încât Ursărescu să nu aibă un contracandidat puternic, iar asta s-a văzut, liberalul ieșind deputat fără emoții. Politician mai mult decât controversat, Dorin Ursărescu este unul dintre parlamentarii nemțeni cei mai pătați. Prins în tot felul de afaceri cu bani publici, Ursărescu a fost implicat în ultimii ani în scandalul de pomină care, pe bună dreptate, i-au dus și cunoscuta porecă de acum Murdărescu. Ursărescu nu a avut nevoie de mult timp ca să-și dea seama că deputăția merge mână-mână cu afacerile și că atunci cât este la putere, este cel mai bun prilej de îmbogățire rapidă.
Lui au mers afaceri de minune cât a fost deputat în legislativul 2004-2008. Societățile familiei sale au înflorit pur și simplu în această perioadă, banii venind în special din lucrările cu statul. De exemplu, E85 Impex SRL este una dintre cele mai cunoscute firme aflată sub tutela lui Dorin Sărescu, cu sediu pe strada Tirului din Roman. Firma are ca și obiect principal de activitate lucrări de construcție a drumurilor și autostrăzilor și a fost înființată în anul 1994, iar în prezent îi are ca acționari pe Alexandrina Patricia Ursărescu și Sandu Cristian, ultimul având și calitatea de administrator. Conform datelor oficiale publicate pe site-ul Ministerului de Finanțe, E85 Impex a încheiat anul 2011 cu datorii în valoare de 18.306.591 lei, adică peste 180 de miliarde de lei vechi. La începuturile afacerii, când și Ursărescu era pe cai mari, firma a avut rezultate mai mult decât bune. Anul 2003 a fost încheiat cu datorii în valoare de peste 4 milioane de lei, profit de 8.946 lei și 117 angajați. 2004, anul în care Ursărescu a ajuns în Parlament, a găsit firma cu datorii de aproape 6 milioane de lei vechi, profit de 10.529 de lei și 131 de angajați. Cifra de afacere a societății a crescut spectaculos în anii 2006, 2007 și 2008, însă și datorile au fost pe măsură. În 2006, cifra de afaceri a fost una de 11.323.755 lei, datorii 6.424.099 lei, iar profitul de 336.297 lei. În anul următor, E85 Impex a avut o cifră de afaceri de 25.702.866 lei, datorii de 19.261.536 lei și un profit de 172.977 lei. În 2008, cifra de afaceri a fost de 15.958.751 lei, datoriile de 19.402.556 lei, iar profitul de 201.568 lei. În anul 2009, primul an după ce Ursărescu și-a încheiat mandatul de deputat, a început declinul. Cifra de afaceri 7.598.151 lei, datorii 23.635.093 lei. Profitul de doar 39.734 lei. Anul următor a fost și mai prost, 3.124.019 lei cifra de afaceri, 21.052.701 lei datorii, cu un profit de doar 55.849 de lei. Cât privește explozia afacerilor din perioada 2004-2008, aceasta se datorează în mare parte contractelor încheiate de E85 Impex SRL cu statul. 330 de miliarde de lei vechi, bani obținuți pe contracte încheiate în anii 2006 și 2007 pentru execuția unor lucrări de modernizare și întreținere drumuri județene. Partener, Consiliul Județean. Sursa de finanțare, 32.932.646 lei credite și 522.877 lei bugetul de la bugetul local. Așadar, o sumă foarte mare împrumutată de Consiliul Județean, special pentru aceste lucrări executate de E85.